Salutare și bună dimineața! Bine v-am regăsit la o nouă partidă de pescuit. Astăzi suntem pe Iazul Dorului, o locație foarte frumoasă și dragă mie. Am mai filmat anterior aici. Suntem la o partidă, la o nouă partidă test, în care vom testa mini dumbbell-urile și dumbbell-urile ADP bait. Partida o vom aborda în felul următor. Vom căuta în primul rând structuri de care să ne legăm, în afară de malul de vis-a-vis pe care îl voi viza 100%, dar vreau ca să fac înainte de asta un pat de nadă în apropiere, pentru că asta mi-ar asigura un pescuit mai lejer, un pescuit de aproape și, de ce nu, un pescuit mai productiv. Asta îmi doresc eu. Sunt pe standul numărul 2, e prima dată când pescuiesc aici. Majoritatea partidelor le-am avut pe jumătatea bălții și spre capătul celălalt. Vreau să văd ce poate și locul acesta, ce capturi vom avea azi. În partida de azi voi folosi nada roșie și nada verde la CMB. Vom face un amestec de 50-50, ținând cont de faptul că apa s-a mai răcit puțin aici, în zona aceasta de munte. Apa se răcește mult mai repede, de aceea voi folosi krill-ul astăzi, pentru că mi-a dat cele mai bune rezultate pe apele reci. Krill-ul, în combinație cu nada verde, nu foarte multă nada verde. Am zis 50-50, dar cred că voi reduce și voi merge undeva un 70 krill, 30 verde, pentru că nada verde este un pic mai grasă, ca să zic așa, din cauza cânepei. De aceea vreau ca mecanica nadei să fie una bună și prezentarea să fie una cât se poate de perfectă. La cârlig voi alterna cu momele ADP baits, după cum v-am zis. Dacă vor intra ciortănei, pentru că este o densitate destul de mare de ciortan pe valtă, voi face selecție din cârlig și din micropeletele CMB, care de asemenea nu-mi lipsesc din geantă. Probabil că voi folosi pe cele de 2 în prima fază și dacă tot nu voi scăpa de ciortani, voi adăuga și alte particule în nadă. Până atunci, haideți să continuăm. Mă voi apuca de nadă. De pungă de krill. Și un sfert de pungă de nadă verde. Cent. Asta e nada care voi pescui eu. Am uitat să vă spun, sunt împreună cu David, partenerul meu, bine cunoscut de voi. El va pescui probabil cu Tiger Nut și Tiger Nut și tot așa ceva nadă verde. Dar mai întâi o să mă ocup de krill-ul ăsta și de ce am spus că voi pregăti în prima fază. Aici am niște semințe fierte, semințe de păsărele fierte. Voi adăuga zeama de la ele. Păi știi, sar într-o veselie aici, în spatele meu. Deci asta înseamnă că probabil vom avea ceva activitate.
Mai adăugăm puțin apă, că nu a fost suficient după ce a între timp Nada a tras. Cred că o vom mai umecta un pic. Mecanica este una bună. Asta a plecat cu ea. Trăsătură de dulap a fost asta. E mai îmbrăcat, se pare. S-a băgat un pic și în agățătură. Este al doilea pește. Am mai luat un ciortan mai devreme. Un ciortan mai micuț pe la vreun kilogram și ceva așa. În schimb, nenea peștișorul ăsta e mai îmbrăcat. Vine din malul opus. Tipic baiazul Dorului, lipit de mal. Am pregătit să bag a doua lansetă. Ca să... Nu, cred că a lovit la mine, cred că a lovit ăsta al meu. Dar a venit al meu peste firul tău, așa cred, că a luat-o în dreapta. Lasă-o, lasă-o un pic jos. Nu, că nu e peste. Nu, e ăsta al meu, e peste a ta. Orion, orice cantitate se ia, se dă drumul? Nu cred, numai peste 5. Da, ăla e peste 5. Stai un pic, David. Vino aici. Stai să aduc salteaua aia. Hai, vină și tu cu Sturion. Ține aici, stai lângă ei ca să aduc salteaua aia la. Ține-te acolo. Dublu drill, la doi pești superbi. Greu ne-am descurcat cu ei. Crapul cred că a avut undeva la vreo 8 kg după un crap șui lung frumos. Și sturionul lui David cred că în jur de 5 kg a avut și el. Două drilluri frumoase pe care le-am avut amândoi la aceeași mumeală. Nada a diferit puțin, dar mumeala... Ai dat drumul la crap? Da, le-am dat drumul la amândoi. Ce poți să fac de la portocaliu? Niște oaftere făcute de mine. Ce aromă e portocaliu ăsta? Ciocolatorii. Ce zici? Păi le-am luat, că dacă... Da. M-au întrebat băieții, dar asta este. Revenind. Mumeala de cârlig în waftera de pe Bates Gummy, mărimea 10.
Da, un pește frumos. O plecare, un rand foarte frumos a avut acest craft. Eram aici, încercam să montez a doua lansetă, zic, hai să încerc să abordez și jumătatea bălții, dar n-am mai avut timp. Nici nu cred că are rost. O să rămân pe malul opus, pentru că acolo sunt prezentările cele mai multe. Așteptăm. Sunt 3 minute de când am lansat. Aceste două mări, pentru că mi se pare mult mai facil și mult mai ușor atunci când vrem să selectăm talia peștelui. Ne este mult mai ușor să avem două tipuri de momeală într-o cutie decât să avem mai multe cutii pe masă. Eu am mai multe de data asta pentru că testez mai multe sortimente, dar este ok, după părerea mea, să avem două tipuri de mări, un 10 un 8, mă refer la diametru. Poate exista diferențe de un milimetru, ca să zic așa, pentru că noi nu le facem la mașină, sunt făcute manual. Da. Sunt gumate. Lucrează foarte bine ca și potabilitate. Sunt echilibrate critic. Acum depinde și ce cârlige folosiți, ce spin. Eu când le-am făcut pe cârlige de diferite modele și firme. De exemplu, aceste dumbbell-uri se pot echilibra până la mărimea 10. Acum depinde și spinul pe care îl puneți. Eu folosesc un spin de 7. La cârligele mari, gen 6-8, folosesc spin de 10, mărimea 10. Este mult mai ușor pentru momelile mai mari. Game After va fi disponibil și în varianta 5 mm Small Hooks sau cârlige mici, cum le-am denumit eu. Acestea sunt. Se echilibrează perfect. Sunt gumate. Acestea se echilibrează cu cârlige mult mai mici. Sunt concepute pentru cârlige ușoare. Cârligele de 16, 14, 12, 10, în general se folosesc atunci când apa se răcește și ne sunt folositoare când peștele se hrănește apatic. Când vine vorba de apă rece, mă gândesc că trebuie în primul rând localizat peștele, pentru că poți opta să faci un pat de nadă, dar o să ai surpriza că peștele nu circulă în acea perioadă. Iată că avem și o trăsătură. Da, deci peștele nu o să circule în perioada când se răcește foarte tare apa și de aceea este nevoie să localizăm peștii. Pentru că altfel vom eșua de cele mai multe ori. Și revenind la cârligele noastre și la momelile noastre, ceea ce vreau să spun este de fapt că dacă am localizat bine
peștii în sezonul rece. Un cârlig fin și cu o momeală de cârlig foarte fină, cum sunt aceste mini dumbbell-uri, ne pot garanta o partidă de succes. Chiar și în perioada rece. O să trag de el un pic, că cred că a venit peste tine. Nu e nici mic, dar nici mare. Este un crab de la vreo 200 kg. Un crab frumos mare. Trei kilograme cam așa are. Foarte bătăios. Hai, tinere! Au, ce crab frumos! Un crab comun, la vreo 3 kg, chiar 4, cred. E destul de frumos. La 3 kg, cred că are. Mai trage așa tare de ea. Se poate regulamentar în buza de jos. Ține de un ciug. Ops.
Hai să dăm un pic de apă. Să le liberăm. Plecare, Kim. Mai avem un peștișor. Sunt frite. Mare pește. Vreun ciortanel mic. Vreun caras. Un caras. Nu prea bine să mai au munciogul, nu e cam stilă. Așa că, în mod direct. Încercăm să schimbăm un pic momeala. Am pus ceva mai mic, mărimea 8, și se pare că ne-a venit nenea carasul. Punem 10. Ceva mai mare. S-au cam rărit trăsăturile la mine. E clar că peștii s-au cam tirat după vadă acolo. Dar mai stăm acolo. Vedem. Probabil vor reveni. Stăm în așteptare. Dublu drill. Dublu drill aici. Mamă, dar și la mine. Nu, e tata ăsta. Ăsta e dulap. Păi și la mine. Ia uite, mi-a lanseta. Păi și mie. A, mi-a scăpat. S-a băgat în... Eu l-am scăpat, s-a băgat în stup. Mamă, dar ce... Ce nami l-am avut. Eu am la fel.
rup, mă, frate, mi-a rupt acul, bine să crești, am fost aici. Mi-a rupt textil de 0.14 chiar. Ușor, ușor, ușor. Lasă-l ușor, că te... Eu nu mai pot! E mare, e mare. E mare ăsta. Am revenit. Eu la mine a rupt cârligul. A rupt forfacul. Hai să-l aducă, că nu e grabă. Uite-l! Să nu-l tragă pe el în apă. Adu-l așa, încet, adu-l încet. Ia, stai așa. Mamă, dar și eu am avut un crap frumos. Am avut. Îmi pare că l-am scăpat, frate. Gata. Ce sturion frumos. Dă drumul la fir. David, dă drumul la fir să nu se rupă ura. Ia. Să-mi aranjez și unul să facă lucrurile. Gata, gata. M-a strâns aici, scuze. Să vedem și cum încărcăm metodul. Cârligul este un quorum specialist mărimea 10. Să luăm un dumbbell de 10. Cu toate că spinul e mic, este de 7, dar funcționează, nu e nicio problemă. Un avantaj la Gamma Gami, ce fun sună, este că se pot înțepa foarte ușor momelile în momentul când vrem să punem în spin, pentru că sunt un pic mai moi decât celelalte, dar în timp ele se mai își mai pierd din dip și se vor mai usca ușor ușor după câteva partide de pescuit. Vor deveni și ele mai tari. Nu vor mai fi chiar atât de gumate, pentru că este oarecum normal. Ia să lansăm și noi. Ne-am aruncat-o bine pe
Cea din dreapta, că a venit la asta, la altă. Nu e sturion. Nu e? Este crap. Crap? Da. Un sturion ai luat. Am luat și eu. Unu? Un. Dar nu mă tentează așa mult, cât mă tentează domnii crapi. Nu mai face gălăgie. Na, că l-am scăpat. L-a scuipat-o. Vino cu minciogul, te rog. Hei, stai cu minte, măi, ciortănel. Țepat. Cam aiurea în buza. Gata, time out. Final de partidă. Am finalizat ziua de astăzi. Este ora 5. Este suficient ca un total așa aproximativ au fost peste 60 de kilograme de pește. Am oprit ciortăneala de la 3 kilograme în jos. A cântărit undeva la vreo 25-30 de kilograme. Iar ce am eliberat au fost încă pe atât. Exemplarele mari. Dacă nu mai bine. Foarte mulțumit de partida de azi. Sperăm ca în concurs să fie cel puțin la fel. Până data viitoare, vă salut pe toți și vă urez fire întinse, prieteni.